Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi mă uit la previziunile pentru întreaga săptămână, să vedem ce mesaje putem descărca din mentalul colectiv. Vă rog tare mult să luați de aici lucrurile care rezonează cu voi și ce nu să lăsați deoparte. Mulțumesc tuturor celor care sunt parte din comunitate și revin aici cu drag de fiecare dată, îmi sunt alături. Iar dacă ești aici pentru prima dată și găsești utile informațiile pentru tine, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi clipurile. Vă invit de altfel pe toți să faceți acest lucru în măsura în care aveți plăcerea sau timpul disponibil. Această rugăminte nu este pentru a-mi face mie pe plac, ci este, din punct de vedere tehnic, modalitatea în care lucrează algoritmul pe YouTube. Și vă voi spune un lucru foarte important. Toată săptămâna trecută pentru mine a fost o luptă să pot posta. De fiecare dată când încarc un clip, fie durează foarte, foarte mult, fie după ce se încarcă, durează foarte mult să proceseze în spate pe platformă, acolo unde voi nu aveți vizibilitate, subtitrările. Oricât de rapid aș lucra eu, sunt la mâna YouTube-ului și nu pot controla deloc acest proces, pe lângă faptul că sunt extrem de ocupată ca tot omul, am și o viață de familie, un copil de crescut și preferințe sau dorințe pe parcursul unei zile. Mai vine și această poveste realmente pe umerii mei și în fiecare zi mă scoate din minți. Așadar, eu vă rog să fiți înțelegători. În măsura în care puteți, sigur că da, voi mă urmăriți sau urmăriți aceste informații dacă doriți și dacă rezonați cu ele. Și uite că are legătură și cu săptămâna. Soarele și începe tranzitul prin Scorpion, iese din zona balanței și se îndreaptă către nevoia de control, către manipulare, jocuri de putere, mister, dar și capacitatea enormă de regenerare. Scorpionul sigur că este un arhetip foarte puternic, vrea putere și simte nevoia să controleze mediul exterior, doar că ajunge din întâmplare, din greșeală sau din hazard la emoții foarte intense pe care ulterior nu le mai poate gestiona în liniște. În consecință vom avea tranzite care ne ajută să descreștem puțin intensitatea aceasta emoțională care poate să se reverse asupra noastră. Vom avea destul de multe interacțiuni la nivel de arhetip planetar, doar că nu voi intra în detalii pentru că detaliile acestea tehnice nu vă ajută pe voi cu nimic. Este o săptămână în care puteți descărca, puteți afla, puteți pune cap la cap niște informații. Ne îndreptăm către o perioadă care, din punctul meu de vedere, va fi una culminantă, cel puțin sfârșit de noiembrie, început de decembrie, posibil să vedem așa la nivel global foarte, foarte multe lucruri pe care în ultimii 100 de ani nu le-am văzut, nu am avut noi acces la așa informații. Întreaga lume este o scenă și toți suntem actori. Este ca și când am trăit într-un joc și acum personajele care au foarte multă putere la îndemână vor începe să rescrie istoria. Ce vă mai pot spune? Să fiți atenți să nu vă stresați, să aveți grijă la sistemul cardiovascular, să aveți grijă la nivelul în care vă implicați în anumite lucruri și discuții în funcție de gândurile voastre și de ariile importante din viața voastră. La nivel individual, energia vă îndeamnă să fiți ușor sceptici, să vă gândiți de 2 ori înainte de a face ceva. Dacă nu aveți încredere, nu aveți acel feeling bun despre o anume situație, despre o anume persoană, să vă îndepărtați de acolo, pentru că altminteri s-ar putea să fiți atrași în acele jocuri de putere despre care am vorbit. Vom avea 2 grupuri astăzi, nu am mai pus simbolurile, am pus direct seturile de cărți, acesta mov și acesta verde. Vă alegeți voi și vom vedea despre ce este vorba pentru fiecare grup în parte. Încep cu oracolul, să vedem ce ar trebui să faci tu pentru a trece cu bine această săptămână, pentru a vedea clar și transparent adevărul, ce ai de făcut sau ce poate apărea, ce te poate apăsa. În primul rând, o călătorie sau momentul T0, de unde tu să începi ceva. Avem un număr 4 care sigur că este corespondentul
Împăratului, capacitatea de a-ți regla, de a-ți autoregla singur emoțiile, capacitatea de a-ți asuma responsabilitatea asupra propriei tale vieți, dar este vorba și despre casă, spațiu locativ, proprietăți, trecut, părinți, familia. Să fii implicat în treburi care au legătură cu ceea ce am enumerat. Poate fi o săptămână administrativă cu lucruri de bază, lucruri absolut firești și normale care să-ți atragă atenția, dar sigur că începând acest sezon al Scorpionului este vorba despre a repara. Reparații în casă, reparații care pot avea legătură cu apa, cu circuitul apei la voi în casă, poate fi și cu electricitatea, ceva aici în discuție, sau este vorba despre vizite, nu știu, cineva să aibă nevoie de voi sau ceva provocări cu sănătatea și voi să fiți nevoiți să faceți niște drumuri în acest sens, sănătatea cuiva drag sau a voastră. Nu trebuie să fie ceva critic, nu mă uit la așa aspecte, ținem vibrația sus, pur și simplu analize, drumuri la doctorul vostru de familie, la medicul curant. Ai puterea, exact cum am spus, Scorpionul este, cred că cel mai puternic și nu cred, chiar așa este, arhetip din zodiac și uite, ai puterea să treci peste toate aceste lucruri, ai puterea să începi ceva nou, un proiect nou, să-ți schimbi locul de muncă sau să inițiezi ceva, indiferent de lucrurile la care te gândești tu acum. Începuturi. Mă bucur tare mult când energia confirmă mesajele pe care le simt, chiar și fără cărți. M-a întrebat cineva dacă pot să vorbesc și fără cărți. Pot să vorbesc și fără cărți, pot să mă uit și în nisip, și în pietre, și în frunze, și în bețe, și în tot. Și tot deslușesc mesaje. Pot găsi însemnătate și în alte lucruri față de cărți. Nu este neapărat necesar să mă uit aici. Pentru mine este de real ajutor acest aspect, întrucât îl am pe Mercur în Pești și Pești înseamnă fotografie, artă vizuală. Să vedem ce spune energia. Avem un 7 de cupe, 9 de cupe, 2 de monede, 4 de bâte. La nivel general este foarte important să înțelegi ce vrei și să ai puterea să iei o hotărâre. Pur și simplu, fac sau nu fac, vorbesc sau nu vorbesc, acționez sau nu acționez, pentru că energia te favorizează pe parcursul acestei săptămâni să ai toate șansele să reușești ceea ce îți propui. Și când vine vorba despre relația ta și când vine vorba despre casa ta. Pentru că intrăm pe acest sezon al Scorpionului, trebuie să fim foarte atenți. Uite, 9 de cupe spune că ție îți pot ieși foarte ușor lucrurile în săptămâna ce urmează, doar că trebuie să fii atent la jocuri de putere, la manifestare și la manipulare. Să nu pici dintr-o extremă într-alta, din a fi personajul pozitiv în povestea vieții tale, într-unul negativ. Toți avem și lumină și umbră, și întuneric și lumină. Nu suntem niciunul dintre noi sfinți. În zona relațiilor începe săptămâna cu puțină confuzie, nu știi către ce să te îndrepți, ai ceva discuții cu partenerul tău sau ai vrea ca partenerul tău să facă ceva și acel ceva are legătură cu o investiție, are legătură cu partea financiară sau are legătură cu gospodăria, cu treburile administrative ale casei, unde tu s-ar putea să te simți singur, unde tu s-ar putea să te simți copleșit, chiar dacă ești perfect capabil să ții rutina casei tale, să faci ceea ce trebuie făcut pentru tine, relația ta de cuplu și, nu știu, familia ta, ești puțin copleșit și ai nevoie de ajutor. Cere-l și ți se va da. Dacă nu-ți dă ajutor, atunci trebuie să spui cum te simți și să insiști sau să iei o hotărâre în acest sens. Lucrurile trebuie clarificate și energia Scorpionului te ajută să regenerezi un comportament, un tipar, un obicei pe care tu și partenerul tău îl aveți. Mai poate fi vorba despre o excursie, despre ceva, o aniversare pe care vreți să o faceți sau către care vreți să vă îndreptați, să mergeți undeva. Poate fi vorba despre achiziția unei case, despre vânzarea
unei case, ceva ce are legătură cu casa voastră, da? Tot ceea ce ține de moșteniri, tot ceea ce ține de împărțirea bunurilor poate fi în discuție pe parcursul acestei săptămâni. Ai foarte multe alegeri, important este să-ți alegi drumul, pentru că altminteri te trage viața și energia în direcții unde nu vei avea cum să controlezi niciun fel de deznodământ. Cei care sunteți singuri, este o perioadă în care ați vrea și nu ați vrea să faceți niște lucruri, v-ar plăcea, nu v-ar plăcea să aveți pe cineva. 2 de monede spune că îmi place și viața mea așa cum este ea acum, dar parcă mi-ar plăcea și cineva alături, pentru că singurătatea este grea. Singurătatea într-adevăr este grea, dar nu aceea este baza pe care voi veți atrage o persoană alături, ci trebuie să fie cineva care rezonează cu voi, care să vină alături de voi și să vă bucurați de viață împreună, nu doar cineva care să ne țină de urât, să nu mai fim singuri. Asta îmi spune mie aici energia, asta vă transmit și eu vouă. Puteți întâlni pe cineva, uite, într-o activitate comercială, într-un moment de răscruce, într-un moment de confuzie, să apară așa dintr-o dată cineva. Timpul este relativ și de îndată ce întrebați când, vă spun în felul următor. Uitați-vă la ceas acum sau pe telefon. Ok, este ora X. Cine spune că este acea oră? De ce nu este ora 12 sau 13 sau 15:23? Cine a hotărât că ora la care v-ați uitat voi fix acum este ora la care v-ați uitat voi fix acum? Timpul se dilată sau nu în funcție de puterea voastră de manifestare. Și pe acest sezon al Scorpionului avem putere mare de manifestare, trebuie doar să fim atenți la ce gândim și la ce emitem, pentru că manifestăm și ulterior trăim cu consecințele. Pentru cei care traversați așa o perioadă de separare sau v-ați supărat cu partenerul de viață, fostul partener de viață, aveți ocazia acum să hotărâți, să aduceți finalitate și încheiere în viața voastră și să vă decideți voi sau să vă fie vouă clar ce a însemnat relația respectivă, dacă o mai vreți sau nu o mai vreți, pentru că și în funcție de voi se va manifesta deznodământul acelei relații. Dacă cineva a plecat din aceste nevoi primare. Aici, la nivel de bază, au fost neînțelegeri. Cine sunt eu, educația de acasă, țara mea, locul meu, ce am învățat în primii 7 ani, etc., etc. Și atunci, realitatea voastră s-a întrepătruns cu realitatea fostului sau fostei și a apărut un joc de putere, pentru că voi voiați cumva, ei voiau cumva, dar nu aveați aceeași bază de pornire, da? Aceeași programare la mijloc. Voi doreați să mâncați supă cu lingura, iar ei doreau să bea direct din cană. Și acolo apare o mică discuție, deci ce a dus la separarea voastră au fost lucruri mărunte, dar care țin de chestii primare. Bani, unde mănânc, ce mănânc, etc., etc., etc. Poate vă ajută acest mesaj să înțelegeți mai bine ce s-a întâmplat acolo pentru a putea trece peste. Cum vă doriți voi, aici este un nou început, poate fi împreună sau separat. În zona planului financiar este un posibil parteneriat aici, este un posibil contract de lungă durată, pe perioadă nedeterminată, să-i spunem așa, și aveți acum tot ceea ce vă trebuie să faceți un pas. Ori să cereți o mărire de salariu, ori să negociați ceva ce este în avantajul vostru, sau săptămâna aceasta este mai calmă, atmosfera la locul de muncă. Este ca și când nu mai aveți parte de atât de mult stres ca de obicei. Sunt niște alegeri aici importante. Economisesc, nu economisesc, ce fac cu banii mei, cum îi pun deoparte, în ce îi țin, pentru că există inflație, pentru că vedeți bine ce se întâmplă în lume, există tot felul de zvonuri, care nu sunt doar zvonuri, că ajungem să digitalizăm totul. Aveți grijă, fiecare dintre voi trebuie să-și asume responsabilitatea asupra acestor aspecte importante. Nu există cineva care să știe bine sau ce este bine pentru toată lumea, ci voi înși vă veți ști ce vi se potrivește mai mult. Zona stării emoționale, confuzia este cea care s-ar putea să vă dea peste cap, sau apatia, lipsa de vitalitate, pentru că vom avea parte și de așa ceva. Și atunci singur vă veți putea scoate de acolo. Dorința voastră, ce vreau eu, se poate, sau singur mă trezesc și mă motivez. Este o săptămână în care fiecare se va motiva pe sine. Nu există motivatori din exterior.
Să vedem mai departe, mai luăm câteva mesaje. Asul de cupe, o săptămână calmă, o săptămână în care puteți reuși foarte multe lucruri, trebuie doar să ieșiți din acest 7 de cupe. Ce vreau, ce gândesc, ce-mi doresc. Să știți ce aveți de făcut, să spuneți gata de acum înainte și să vă faceți o listă sau să vă fie clar ce vreți. În alta preoteasă. Este o săptămână, așa cum am spus, în care puteți afla foarte multe lucruri. Aflați niște lucruri importante care pe voi vă împuternicesc. Veți avea puterea de decizie. Și 3 de cupe și veți fi foarte bucuroși. Fie este o petrecere spre sfârșit de săptămână, fie este o reușită, fie primiți un răspuns afirmativ la un interviu sau așteptați ceva care are impact financiar în viața voastră și se întâmplă. Puteți câștiga unii dintre voi mai mulți bani în săptămâna aceasta și vă bucurați, bani pentru casă, bani pentru voi, ceva ce vă oferă vă siguranță materială. Să vedem la nivel financiar. Profesional, financiar, cum vreți voi. Dress to impress. O părere bună. Primești o informare. Nu știi ce să faci cu banii. Nu știi dacă te descurci cu banii săptămâna aceasta. Uite, ai o alegere de făcut. Să stai în mentalitatea asta în care crezi că nu reușești sau să crezi că reușești pentru că acesta este potențialul, ca tu să reușești să te regenerezi la nivel financiar. Asta spune Scorpionul. Orice ar fi, o iau de la început. Orice ar fi, reușesc. Și vei reuși aceste lucruri. Pe de altă parte, poate fi un interviu, poate fi ceva ce te ajută pe tine să îți recapeți încrederea sub o formă sau alta. Pentru alții dintre voi poate fi o revedere, poate fi o ieșire în oraș, poate fi o discuție unde vocea ta este auzită, ești luat în serios într-o anume privință unde înainte îți părea că vorbești către pereți și nimeni nu te aude. În perioada ce urmează te vei simți un pic mai bine și vei vedea că cei din jurul tău cumva te iau în considerare, că ai un cuvânt de spus și cuvântul tău face mult bine familiei tale, prietenilor tăi sau că ești tu așa ca un mentor pentru ceilalți. Și în relația ta cumva se schimbă dinamica și prin misterul pe care tu le emani, prin aura ta puternică, dacă te hotărăști în săptămâna ce urmează să fii puternic și să-ți asumi tot ceea ce ai tu în viața ta sau responsabilitatea să fii matur și să te comporți ca atare, vei vedea că atragi după tine situații de viață favorabile care duc către creștere și stabilitate. Să vedem acum ce ne spun și talismanele. Post-scriptum te iubesc. Revii asupra unor lucruri la care te-ai mai gândit anterior și care de această dată sunt posibile, la care acum ai acces. Pe de altă parte, poate fi cineva, un fiu rătăcitor, un copil sau un fost partener sau chiar și partenerul de viață care să revină sau să te vadă, să te audă, să te asculte. Ți se dă atenție. Prieteni. Poate ai așteptat ajutorul cuiva și persoanele respective nu au fost alături. Aici este vorba despre cineva care nu ți-a vorbit, acum îți vorbește. Poate fi și o confirmare, faptul că tăcerea cuiva este de aur, este mai bine așa acum, dar tu să știi că acolo situația este una optimistă sau că cineva te iubește, chiar dacă nu-ți spune, pentru moment situația este în așa formă, sub așa formă, dar uite că se poate debloca. Rămâi pe vibrație înaltă, nu pica în frecvență, pentru că așa vei rezolva. Aventura te așteaptă, ceva începe. Aici este vorba despre sănătate, trebuie să-ți păstrezi mintea lucidă și vibrația sus pentru a nu te îmbolnăvi, te îmbolnăvesc gândurile tale, pe noi asta ne îmbolnăvește. Ne îmbolnăvesc gândurile. Citrinul, bani în plus sau rezolvi, se regenerează ceva la nivel financiar. Sunt mai mulți bani, te simți tu mai bine. Este atât de ușor, nu trebuie să primim în poștă lozul câștigător. Aici avem balanța. Ceva ce te-a înfuriat. Te calmezi în urma unei supărări mari.
Punct. Atenție la ficat gras, atenție la toxine, o detoxifiere, ceva suplimente sau alimente care să te ajute să-ți detoxifici ficatul. O călătorie, te relaxezi, este o săptămână mai ușoară pentru voi cei care ați ales acest grup. Aici avem judecata. Potențialul să o iei de la început. Judecata este cartea lui Pluto și pentru că este guvernatorul Scorpionului, regenerare. Dacă n-ai avut un loc de muncă, poți să îl ai. Trebuie doar să înțelegi ce te-a ținut pe loc sau de ce nu îl găsești. Ori n-ai vrut, ori n-ai crezut în tine. Și acum vrei și crezi în tine. O intenție care poate deveni realitate, ceea ce este pentru tine este pus deoparte. O săptămână norocoasă pentru unii dintre voi. Noroc. Noroc din acela chior. Și veți vedea că apare. Veți recunoaște ceva. Aici avem inițialele R și M. Poate fi vorba despre o amintire. Poate fi vorba despre faptul că puteți folosi acum experiența voastră de o viață. Să nu te îndoiești de tine. Aici este o îndoială. Nu știu dacă sunt bun, nu știu cum pot să fac. Ba da, pentru că ai experiență, te-ai mai confruntat cu așa ceva. Sau dacă ești pus în fața unui fapt împlinit, află că poți face ceva. Tu poți trece peste ce te confruntă pe tine acum, peste ce te agită pe tine acum, peste ce te doare pe tine acum. Poate fi vorba despre aciditate la stomac sau este vorba despre câmpul tău electromagnetic. Când nu știi ce vrei, ești influențat și controlat de societate și săptămâna asta îți spune că trebuie să știi ce vrei, trebuie să spui tare ce vrei. Gândește-te la toate lucrurile care îți fac plăcere și spune-le, pentru că așa te regenerezi. Ceva ce are legătură cu un șef sau o șefă poate ieși la suprafață, poți ajunge să ai o discuție. Nu aș lua niciun fel de hotărâre foarte drastică, foarte puternică sau nu aș face nicio schimbare eu personal în săptămâna ce urmează când vine vorba despre locul de muncă. Aș mai aștepta puțin. Poate fi vorba despre Râmnicu Vâlcea aici, știu că mulți mă ascultați de acolo, poate fi vorba despre Râmnicul Sărat, poate mă urmărește cineva de acolo, sau poate fi vorba despre vitamine, aveți nevoie de minerale mai degrabă în corp, apă cu sare, un pic de apă cu un pic de sare și totul se regenerează. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc o săptămână minunată, să ne reauzim cu bine data viitoare, merg către următorul grup. Dacă ați ales pachetul verde de cărți, să vedem ce trebuie să faci tu, cum trebuie să fii tu sau ce te poate ajuta în săptămâna ce urmează să reușești. Să fii foarte hotărât, să începi ceva și să-ți fie foarte clar obiectivul, să-ți trasezi un obiectiv și să nu te îndepărtezi de la el. Te va motiva ce îți dorești, te va motiva ce gândești sau ar trebui să ai un obiectiv, o direcție foarte clară pe care să mergi. Sensul vieții tale, inițiativa, magicianul, direcția pe care vrei să mergi sau aceasta este o confirmare că poți reuși să ieși dintr-o poveste tristă, să ai succes dacă ai o dorință care îți este prezentă în minte și să investighezi ceva, să cercetezi ceva sau înainte de a face ceva în săptămâna ce urmează, trebuie să te asiguri că ai toate datele problemei. Aici, cartea spune, ai nevoie de mai multe informații pentru a putea face ceva. Uită-te îndeaproape la toate scenariile, la toate posibilitățile, înainte de a acționa. Este foarte simplu. Deși poate nu pare, să știți că voi sunteți într-o perioadă de transformare, într-o perioadă de regenerare, care are sens nu doar cu această săptămână, ci cu întreaga voastră viață. Este ca și când ai puterea să te reîntorci la plan, ai puterea să te întorci la sensul vieții tale, ai puterea să-ți găsești drumul, sensul, oamenii potriviți, alături de care să trăiești, să evoluezi și să fii bine. Ai ceva de făcut, simți că asta îți dorești foarte, foarte mult, cercetează. Să ai toate informațiile la îndemână. Uite, avem aici magicianul, roata destinului, 2 de monede și
și judecata. Foarte interesant, și la celălalt grup a apărut 2 de monede. Îmi plac aceste etalări pe variante, atât că îmi este foarte greu să spun pentru ambele grupuri când am ceva de transmis. Ideile, într-o parte las niște informații, în altă parte las alte informații, deși informațiile, să știți că v-ar ajuta pe toți. Chestii generale, chestii care au legătură așa cu viața în mod general, știu că este o variantă pe care o preferați și așa le fac. Să vedem despre ce este vorba. La nivel general, este o oportunitate foarte bună în funcție de hotărârea ta să reușești ceva. Fie este o chestiune cu care te confrunți de ceva timp, datează de acum ceva timp și acum poți lua o hotărâre pentru că acum reușești, fie este vorba despre o revenire asupra unor lucruri pe care înainte le-ai scăpat din vedere, asupra unor lucruri pe care nu ai avut curaj să le faci, asupra unor lucruri pe care nu ai vrut sau nu ai putut să le începi. Perioada ce urmează are foarte multă putere de manifestare în energie și roata se învârte. Este pentru tine cea mai bună perioadă să manifesti. Potențialul este cel mai bun să ți se îndeplinească ceea ce îți dorești. Ești în vârf de roată. Acum trebuie doar să iei o hotărâre și să îți asumi, pentru că are legătură cu viața ta și este o chestiune foarte, foarte importantă. Din perspectiva relațiilor, este o săptămână în care, în funcție de hotărârea ta, poți să o iei stânga sau dreapta. Este vorba aici despre a reevalua niște chestiuni foarte importante care au legătură cu viața ta de familie și de cuplu, cu documente, cu treburi prin casă, cu discuții pe care le aveți în mod recurent. Le puteți pune capăt săptămâna asta, puteți ajunge la niște concluzii foarte importante în legătură cu acele impedimente, în legătură cu acele sentimente pe care le aveți în mod recurent. Sigur că da, pe această energie a Scorpionului, de îndată ce soarele intră în Scorpion pe 23 seara, noaptea, putem fi cumva inundați de emoții foarte profunde, foarte puternice, pe alocuri ușor obsesive și s-ar putea să ne fie greu să ne desprindem de ceva anume. Voi, energia vă spune că a venit vremea să vă desprindeți de ceva. Fie să vă pese mai puțin de anumite lucruri care nu sunt importante, fie trebuie să discutați foarte serios despre niște lucruri care se petrec în mod recurent. Pentru alții dintre voi recuperați niște bani, recuperați niște bunuri sau trebuie să vă intre niște bani. Pur și simplu este o alegere când vine vorba despre această parte financiară. Ceva ce a început prin vară. O discuție care, sigur că a început când era soarele pe cer sus în leu, acum se poate concretiza. Apoi, pentru cei care sunteți singuri, sigur că puteți întâlni pe cineva, trebuie doar să vă dați seama de ce v-a rămas gândul la o anume persoană din viața voastră, pentru că ați rămas blocați unii dintre voi în spațiu și în timp cândva, ori în vremea liceului, ori în vremea facultății, ori cândva, când erați voi mai tineri, ați rămas blocați sau cu gândul la o anume persoană și ulterior să spunem că i-ați cam comparat pe toți cu persoana respectivă. Mai poate fi vorba despre faptul că poate apărea cineva din trecutul vostru aici, nu trebuie să fi fost deja într-o relație cu persoana aceasta, ci doar să fi fost cunoscută, dar până acum să nu vă fi gândit reciproc unul la celălalt ca la potențial partener de viață sau iubiți. Pentru cei care traversați perioade de separare, este important să vă gândiți foarte bine în perioada ce urmează ce vreți, pentru că s-ar putea ca această roată să se învârtă și să obțineți o împăcare, doar că împăcarea respectivă vă va trezi la realitate. Ori descoperiți că ați luat hotărârea potrivită să vă împăcați cu cineva, ori descoperiți că mai bine vă vedeați de viața voastră singuri și sigur că toate aceste alternative se aplică pentru că avem și plus și minus și întuneric și lumină și trăim în dualitate. La nivel financiar, la locul de muncă, o șansă. O șansă. Trebuie să luați o hotărâre și să știți că acum sunteți favorizați să aveți un deznodământ pozitiv în legătură cu hotărârea respectivă.
poate fi o renegociere, poate fi vorba despre discuția asupra unei promovări, poate fi vorba despre niște planuri pe care le-ați avut, care acum se pot concretiza, poate fi vorba despre o recuperare de bani, care sigur că s-ar putea să aibă legătură cu casa voastră, familia voastră, poate fi vorba despre un nou loc de muncă, dar în funcție de dorința voastră, să știți, în funcție de modalitatea în care voi acționați, se poate ivi o șansă. Iar la nivel medical, atenție la lucrurile pe care vi le doriți, pentru că unora dintre voi vă scapă din vedere. Faptul că dacă astăzi sunteți bine, vă epuizați la maxim. În permanență trebuie să fim atenți la ce facem, pentru că mâine s-ar putea să nu ne simțim la fel de bine. Văd niște dureri musculare aici, poate fi vorba și despre dureri de umeri, despre dureri de coloană. Alții dintre voi trebuie cumva să țineți un regim sau să faceți o detoxifiere. Văd bazinul, o stare emoțională foarte, foarte amplificată. Avem 7 de monede. Un pic de răbdare pentru a face ceva. Înainte de a acționa, asigurați-vă că ce este în mână nu este minciună, că nu mergeți după un ideal. În perioada ce urmează este crucial să fim maturi și responsabili, pentru că altminteri dăm startul unor noi cicluri de viață pe care le manifestăm conștient sau inconștient și vom trăi cu acele consecințe. 7 de monede vine și cu o confirmare că puteți reuși ceva anume. Fie ați avut răbdare, fie trebuie să mai aveți un pic de răbdare pentru că se întâmplă niște lucruri în planul acesta subtil care vă avantajează, dar trebuie să se alinieze și ele. Mai aveți voi aici de adus pe masa negocierilor, pe masa discuțiilor, niște elemente în plus. Trebuie să verificați niște acte, trebuie să vă asigurați că informațiile pe care le dețineți sunt corecte. 3 de cupe ca și la celălalt grup, o bucurie și un spânzurat întors. Îl luăm oricum ar fi el. Aici vorbim despre pești, despre spitalizare, dar și despre faptul că nu mai ești spitalizat, nu mai ești imobilizat, nu mai ești bolnav. Spânzuratul este practic matrixul acesta de 12, spațiu, timp și oră, care vă spune în acest moment că nu există un timp care se scurge, că nu a expirat timpul. Pentru unii dintre voi este valabilă următoarea situație, și anume faptul că se scurge timpul sau atenție la termenele limită. Dacă vreți să începeți ceva, fiți atenți la termenul limită de depunere, de aplicare, etc., etc. Iar pentru alții dintre voi este un moment foarte bun să reevaluați ceva, dar într-o altă formă, într-o altă manieră. Să modificați puțin datele. Vedeți, 7 de monede nu este o carte flexibilă, din contră. Este o energie care nu se mișcă. Iar spânzuratul vă arată că dacă voi nu mișcați energia, dacă voi nu acționați și nu faceți ceva, veți fi în permanență pe lângă sensul vieții voastre. Asta înseamnă nemulțumiți. În timp ce roata se învârte și voi aveți la fiecare pas șanse să o luați de la început și să vă regenerați, unii dintre voi s-ar putea să fiți blocați în povestea voastră de viață, deși vi se oferă alternative, dar alternativele respective devin posibile sau apar în viața voastră în funcție de deciziile voastre. Poate fi vorba aici despre ieșirea dintr-un blocaj, poate fi vorba despre deblocarea unei situații care a durat foarte mult timp. Este vorba despre faptul că acolo unde ești dat afară pe ușă, tu trebuie să intri în perioada ce urmează pe geam și să o luați realmente ad literam. Nu vă dați bătuți. Ăsta este mesajul pentru voi. La nivel de sănătate, atenție la efortul fizic, atenție la activitatea voastră zilnică, care vă scoate puțin din starea de echilibru. Uite, am vorbit mai devreme despre mere la celălalt grup și uite merele aici. La locul de muncă, competiție. Jocuri de putere, poate fi un abuz de putere, pot fi niște reguli, niște condiționări care vă constrâng, niște constrângeri realmente, poate fi o luptă
plăți, o luptă pentru supraviețuire, iar energia vă spune nu trebuie să lupți pentru supraviețuire, trebuie să te pui la curent cu tehnologia din acest moment prezent, trebuie să vezi că oricând, oricum, tu poți să câștigi un ban în plus, nu mai sta în bucata și în ideile pe care le-ai avut până acum, deschideți puțin percepția pentru a vedea că se poate în plus. Banii sunt o monedă de schimb, sunt energie și ei, sunt un concept inventat pentru manipularea maselor, practic. Voi aveți o bucurie aici, o șansă. Vă surâde norocul. Să depuneți niște acte, să faceți niște lucruri administrative. Cavalerul de monede. O ofertă. Încet și sigur. Veți reuși să faceți ceva încet și sigur, să știți, și este ceva concret, este ceva palpabil. Vei avansa. Asta se întâmplă, vei avansa, nu vei rămâne aici blocat. Vei putea relua niște lucruri sau te deblochezi și vei avansa. Și este extraordinar de bine. Să vedem ce ne spun și talismanele. Ca și la celălalt grup, Postscriptum te iubesc și este cineva care își prinde curaj să-ți spună ce simte pentru tine și chiar dacă nu este o iubire neapărat ca în filme, este o scuză, este respect, este o recunoaștere, poate fi orice în acest sens, ceva ce nu mai implică dramă, o avansare, exact cum am spus, avansezi, ieși dintr-un blocaj, poate fi o discuție, poate fi o reușită la nivel administrativ, o perioadă de bucurie, o perioadă de liniște, ca și la celălalt grup, țineți vibrația sus, ceva crește. Pentru voi este foarte mult progres în săptămâna ce urmează și vei vedea drumul pe care să mergi. Exact cum am spus, la voi este o chestiune a timpului. Ți se mai oferă o șansă sau prelungești un termen. Ai timp. Ai timp. Uite, bună încerc. Vei putea încerca. Este ceea ce este. Ia lucrurile așa cum sunt și mai încearcă o dată. Sau încearcă, nu te da bătut. Se înfrumusețează o situație sau tu pur și simplu ieși dintr-un blocaj și te simți bine, stima ta de sine crește și tu contribui la această schimbare. Nu vine ea din nimic. Tu vei face ceva anume. Cineva îți citește pe buze sau tu poți să te uiți la chipul omului și să știi, vei simți dacă reușești ceva sau nu. Este prosperitate, karma și aici avem pe de-o parte eremitul, aici avem pe de-o parte puterea. Răbdarea te trece marea. Asta spune aici concluzia acestor talismane. Și aici și justiția. Posibilitatea să egalezi ceva, posibilitatea să mai încerci o dată, posibilitatea să corectezi ceva, să remediezi ceva. La orice nivel. Să te liniștești. Avem o floare de mușețel. Inițialele sunt WN și R. Win. Ai un câștig. De cauză, un câștig în instanță, o reușită. Reușești ceva foarte important. Se îndepărtează un nor de pe cer. Iese soarele. Vezi aici cum este spânzuratul, da? Este în îngheț și aici vedem niște raze ale soarelui care topesc zăpada și înflorește ceva. Deci ceva se naște. Este o narcisă. Reușești până la urmă. Poate treci prin diverse situații. Narcisa o asociez foarte bine cu desenul animat Sandy Bell. Când după multe încercări, ea până la urmă reușește ceva. Și are în jur mulți prieteni. Se poate baza pe mulți prieteni, dar există și momente în care trebuie să facă ceva singură. Deci tu singur poți să reușești ceva, poate este o săptămână în care să nu te bazezi pe nimeni, ci să mergi tu singur să rezolvi ceva, pentru că reușești și te bucuri. Acum, trăiește toată săptămâna zi după zi, zi după zi, nu te îngrijora pentru mâine, pentru că așa vei avea parte de succes. Ron, niște bani. Primești niște bani, încet și sigur, sau, nu știu, trebuie să faci o reclamație, să ți se întoarcă niște bani, un retur, ceva. Se rezolvă, încet și sigur, nu-ți pierde răbdarea. Ceva legat de pensii sau de asigurări, de tot felul, sau de partaje, asigurări de viață, asigurări medicale. Ai grijă la situații care se tot repetă. Fii atent că ceva se repetă. Dar poți reuși, poți rezolva. Și vezi că este un circuit.
Este un întreg proces, nu doar o etapă anume, este un întreg proces. Ai grijă la acest lanț de evenimente. Mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o săptămână minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!